Salutare tuturor și bine v-am regăsit la partea a doua din reconstrucția cu Dinamo. E bine, dacă vă plac episoadele mele, nu ezitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe pentru a fi la curent cu toate videoclipurile pe care eu le postez. E bine, după cum puteți vedea, aici am rămas cu echipa, nu am mai făcut nimic, nicio modificare, în campionat suntem unde eram și astăzi vreau să ajungem foarte departe în Champions League și dacă nu chiar să câștigăm Champions League-ul. Mă gândeam ca această serie să se încheie astăzi, eu așa sper, dar dacă nu se va putea, aoleu, s-a terminat contractul lui Eșanu, nu am mai negociat deloc la contracte. Văd că cu el pot să negociez, așa, și mă gândeam să închei această serie dacă voi câștiga Champions League. Dacă voi vedea că nu pot să câștig, chiar nu pot să câștig Champions League-ul, nu voi mai continua sau voi mai încerca încă un episod, dar așa, dacă văd că sunt șanse, voi încerca să îl terminați. Pe acesta nu am mai făcut striker. Mamă, a crescut ca lumea. Haideți să-i mai dăm un striker și aș vrea să-l trimit în împrumut, deoarece încă are potențial foarte mare. Haideți să-l dăm în loan. Lotul destul de mic, Tani și cu Alibeg nu mai putem negocia. Poate rămân liber de contract și o să mai luăm. Ne mai trebuie rezerve. N-am mai negociat contractele la timp. Păi, eu o să dau skip la acest sezon. Știți deja cum am terminat, dar haideți să vedem goldietării, că nu i-am văzut nici în episodul trecut, doar în primul sezon, apoi n-am uitat să vă arăt. Haideți să vedem cine a fost goldieter. Stațuri. Și goldieter a fost Alvarado, 27 de goluri, Denis Alibek, acest juci ne-a jucat, Bani, foarte bine și el, Bordușanu, Scott, 6 goluri, 18 asisturi, foarte multe, Scott, a jucat impecabil, Davis și el foarte bun, Brown și el, da, au jucat băieții, Corea, 40 de meciuri, 5 goluri, foarte bine. Echipa s-a descurcat bine, nu am ce să reproșez nimănui. Eșanu, 13 clean sheet-uri, foarte bine. Păi, eu voi da skip la acest sezon, pentru că n-are rost să vă mai țin pe voi. Și voi reveni cu următorul sezon, când vom face niște transferuri mai puternice pentru a ataca Champions League-ul. Deci, voi reveni imediat ce va începe noul sezon. Ok, am revenit și am făcut aici niște transferuri. Acestea sunt transferuri pentru sezonul acesta. Unul dintre ele l-ați văzut, o să am două transferuri surpriză. L-am transferat pe Alvarez, 21 de ani CDM. L-am transferat pe Amaral, acesta 18 ani LB. Pe Keylor Navas, de la PSG, cu 3 milioane de euro. Pe Oaina LW, tot așa, free agent. Și pe Robert Lewandowski, l-am găsit free agent. Am căutat jucători mai bătrâni care probabil sunt în prag de retragere, nu mai găsesc echipe și i-am găsit pe Nava și pe Lewandowski, foarte, foarte bine, și am zis de ce să nu iau, pentru că vrem să forțăm Champions League-ul și eu o să revin la final de sezon. Acestea sunt transferurile, o să revin imediat ce voi termina acest sezon. Ok, am ajuns la final de sezon și acesta a fost probabil unul dintre cele mai bune sezoane ale lui Dinamo. Bine, a fost cel mai bun din această serie și haideți să vedem ce am făcut. Am o surpriză pentru voi. Dinamo câștigă campionatul, nicio înfrângere, niciun egal în play-off. Însă un campionat foarte ciudat, o să vă arăt imediat de ce. Uitați, 10 victorii pe linie. În sezonul regular am pierdut doar 2 meciuri, dar uitați ce play-off ciudat, gaz metan în play-off, oare ce jucători de gaz metan? Și uitați unde sunt, unde este FCSB-ul. Deci uitați unde este FCSB-ul, în play-out, pentru prima dată în istorie, aici. Dinamo câștigă campionatul, cupa, surpriză, este câștigată de Dinamo, care elimină FC Argeș, elimină Craiova, elimină Botoșani și câștigă fără drept de apel cu Farul în Champions League. Foarte interesant să vă zic. În Champions League de Real am fost în grupă, 9 puncte efectiv, deci 3 victorii și 3 înfrângeri. Dacă mai câștigam un meci,
Eram calificați, o lăsam pe Real Madrid în Europa League. Și în Europa League am fost eliminați. Leverkusen câștigă. Și fix Leverkusen... mă scuzați. Și fix Leverkusen nu ne elimină. Fix ei ne elimină. Bayern Leverkusen ne elimină. Haideți să vedem cine a fost goldieter. Și cum arată echipa. Echipa de start arată foarte bine. Au scăzut Rava și Lewandowski, dar tot mai duc. Și unde este Bordușanu? Nu, a lipsit Bordușanu și a jucat acest jucător. Echipa a crescut foarte bine. Mai trebuie un fundaș central. Că acesta nu văd că nu mai crește. Dar unde este? Ne-a plecat Bordușanu. Oricum o să-l luăm. Sau poate vom lua pe altcineva în locul lui. Să vedem Bordușanu. Antonio Bordușanu a plecat la Vitesse. De ce a ales acest transfer? Este întrebarea mea. A făcut 70. N-a mai crescut atât de mult. Să vedem Ahmed Bani, că nu m-am uitat. Ahmed Bani 72. Și la stațuri golieter a fost Alvarado, Lovre Lewandowski 200 de goluri, Jukic acesta cu 4 goluri, Bani 7 goluri, scot încă o dată, dar Davis, ce sezon face Davis, 27 de goluri și 22 de asisturi, clar omul sezonului. Ce sezon face Davis. Deci, pentru sezonul viitor, o are pe stânga, nu o să mai luăm pe Bordușanu, că ar fi pierdere de timp, să mai stăm să crească, și un fundaș central neapărat și un fundaș dreapta. Deci o să revin imediat ce voi fi gata cu noul sezon. Ok, am terminat și acest sezon și haideți să vedem ce am făcut, pentru că sunt și eu foarte curios. Am câștigat campionatul din nou, a devenit o obișnuință cu Dinamo București campionatul. 2 înfrângeri însă în acest play-off, un sezon mai... nu, m-am uitat la FCSB, mă scuzați, care joacă tot în play-out. 7 meciuri, 3 egaluri, nicio înfrângere, iar în sezonul regulat 5 înfrângeri. N-am mai jucat chiar atât de bine ca sezonul trecut, dar tot n-am probleme. Haideți să vedem în cupă. În cupă câștigăm 1-0 cu Sepsi. În Champions League câștigat de Barcelona. Antrenat în grupă pe locul 2, PSG Milan și o echipă de boți. Ne-a bătut Leverkusen însă. Vedeți, n-am mai fost nicio competiție europeană. Haideți să vedem goldieterii, foarte important. Haideți să vedem cine... Marcat Alvarado, din nou goldieterul nostru. Abrao! Cât de bine a jucat Abrao, se ia locul lui Bani în echipa de start. 24 de goluri. Foarte bun transferul. Deci trebuie să refacem mijlocul, pentru că apărarea. Deci Abrao în locul lui Bani. Are să nu-l pierdem. Bine că am văzut, nu mă așteptam. Da, este clar, peste Ahmed Bani. Și în rest, cam atât. Voi da... Haideți să mergem în sezonul următor. Dinamo a arătat bine, dar momentan nu suntem acolo pentru Champions League. Nu suntem pregătiți pentru Champions League. Dar nu știu ce transferuri să mai fac. Mă voi uita în continuare la niște jucători bătrâni. Acum probabil a scăzut prețul și a lui KDB și a lui Van Dijk. Și trebuie neapărat să ne luăm niște jucători cu experiență. Experiența contează. Plus că jucătorii noștri au crescut, deci va fi experiență full la noi. Doar câțiva jucători mai sunt tineri, avem pe Navas și pe Lewandowski încă un sezon. Și haideți să ne uităm, să vedem pe cine am putea găsi liber de contract și care să crească, pentru că degeaba luăm jucători dacă nu cresc. Plusul clubului. O să ne uităm, să vedem și o să revin imediat ce o să fac noile transferuri. Deci stați pe aproape. Am ajuns și la finalul acestui sezon și acesta este ultimul, deoarece nu mai avem de ce simula, pentru că câștigăm campionatul în continuu. Dar aici puteți vedea cupa, am pierdut-o în fața Craiovei, deci un sezon deja mai slab. În Champions League tot nu reușim,
finală Barça-Atletico pe locul 3, iar în Europa League intrăm și ne scoate Napoli, 3-5 la general. Am reușit să fac aici o echipă, puteți vedea ce echipă am reușit, cam atât am reușit să fac. Îmi pare rău, trebuia să nu iau jucători liberi de contract, să mă fie axat pe niște jucători mai buni, dar asta este, nu am ce să fac. Pe bun, fraților, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut episodul și episoadele mele din trecut, nu ezitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe pentru a fi la curent cu toate videoclipurile pe care eu le postez. Cu voi astăzi a fost Cristi și ne vom revedea la următorul clip. Toate cele bune, pa, pa!